Hei, azi am revenit cu un nou video pe YouTube și acesta se va numi Ce se află în telefonul meu. Să începem. Telefonul meu este un Samsung Core Prime 360. Sper că se vede foarte bine imaginea. Să începem. Am telefonul unde aici sun. Sun. Oh, ok. Sunt mesaje, magazin Play, Facebook, Messenger, Bitmoji este o aplicație unde toate aplicațiile pe care le folosesc eu cel mai des o să vi le arăt puțin mai încolo. Snapchat, Instagram, Chaz, Chrome, lanternă, galerie, WhatsApp, Viber, setări și Musical.ly. Ok. Bitmoji este o aplicație unde te faci pe tine cum vrei tu să arăți, se conectează, poți să te conectezi direct de la Snapchat. Snapchat-ul, cred că știți cum arată. Vom și face un snap. Sper că se vede. Da. Okay. O să facem acest ocățel. Da, foarte tare. Ok. Mai am Instagram. Cred că știți cum arată Instagramul. Am versiunea nouă a Instagramului. Da, și uitați-o și pe Deliuța. Delia și multe altele. Da. Și vă rog să nu-mi dați follow. Vă place poza? Ca să-mi ziceți în comentarii dacă vă place poza asta. Asta. Glumeam. Da. Și Musical.ly. Musical.ly este o aplicație unde fac Musical.ly. Nu știu dacă... La. Uitați. Da, am dat și vară. Nu uitați să dați like, subscribe și să vă abonați și toate linkurile mele o să vi le zic jos aici în descriere. Pa!